Nu mai apăsa pe el. S-o oprea și singur. Nu. Până ce se puie, bă, ai de capul meu. Ai zi. Ai văzut cum s-a întors Andy, hă? Numai că eram departe și nu puteam să filmăm. Fac că filmez amul, numai că să nu încă cauciucule, că e de asfalt. Dar mai are spaltul de ăsta. Nu pot să n-am, ca ce mă întorc eu? Am să întoarce. Păi să nu-l bagi eu admin. O să mami să ai grijă. O să că după ce l-ai pornit. Ce ai, să n-a vorbit cu mama? Am văzut-o. Am eu îi cauciuc rău, dar de calitate n-am ce, ori îi pui cauciuc bun, iar nu îi pui. Că și auzi, așa? Claro. Nu-i poliția ce? Vezi că Nu-i poliția. nu te lasă. Nu-i poliția ce, așa? Nu l-am chemat și pe Darius pe bistru. Hă? Nu l-am chemat și pe Darius pe bistru. Păi Darius e la Nu iubită. ia sa secretă are. Nu știu. Stai.